Trebuie, domnul. Sănătate. Iunie vine. Yeah.
Dumnezeu s-a făcut ca niște mulți. Dar îngerul vorbind femeilor a zis, nu vă temeți voi, că știu că pe Iisus cel răstignit căutați. Nu este aici, că s-a sculat, precum a spus, veniți de vedeți locul unde a zăcut Domnul. Duceți-vă de grabă și spuneți ucenicilor săi că s-a sculat din mur și va merge mai înainte de voi în Galileea. Acolo îl veți vedea, iată am spus vouă, iar ele au plecat în grabă de la mormânt și cu frică și cu bucurie mare au alergat să vestească pe ucenicii săi. Dar cum mergeau ele să vestească pe ucenicii, iată Iisus le-a întâmpinat și le-a zis, bucurați-vă! Iar ele apropiindu-se au cuprins picioarele lui și i s-au închinat. Atunci Iisus le-a zis, nu vă temeți, mergeți și spuneți fraților mei să meargă în Galileea, și acolo mă vor vedea. Iar pe când se duceau ele, iată unii dintre păzitori venind în oraș, au spus căpetenilor preoților toate cele ce s-a întâmplat. Atunci adunându-se împreună cu bătrânii și ținând sfat, au dat bani mulți ostașilor și le-au zis, să spuneți că ucenicii lui venind noaptea l-au furat pe când noi dormeam. Dacă însă se va auzi aceasta la dregător, noi îl vom potoli și pe voi vom face fără grijă. Iar ei luând bani au făcut cum i-au învățat și s-a răspândit vorba aceasta. Thank you.
ce ești împăratul al mării. Domnul cel tare și puternic, Domnul cel tare în războaie, deschideți-vă porți veșnice și vă deschideți voi porți veșnice și va intra împăratul măririi. Cine ești acest împărat al măririi? Domnul cel tare și puternic, Domnul cel tare în războaie, deschideți-vă porți veșnice și vă deschideți voi porți veșnice și va intra împăratul măririi. Cine este acest împărat Domnul al măririi? Domnul puterilor, acesta este împăratul măririi. Hristos a înviat. Sorry. Născătoare de Dumnezeu, milu-
creștin bun și iubitor de oameni să se înducească de acest praznic bun și luminat, de este cineva slugă înțeleaptă să intre bucurându-se într-o bucuria Domnului său. De s-a ostenit cineva postind să-și ia acum dinarul. De a lucrat cineva din ceasul cel din tâi să-și ia astăzi dreapta plată. De a venit cineva după ceasul al treilea mulțumind să prăznuiască. De a ajuns cineva după ceasul al șaselea nimica să nu se îndoiască, că de nimica nu se va păgubi. De s-a lipit cineva și de ceasul al nouălea să se apropie nimica doindu-se. De a ajuns cineva numai în ceasul al 11-lea să nu se teamă că a întârziat. Că milostiv fiind stăpânul primește pe cel de pe urmă ca și pe cel din tâi. Odihnește pe cel din ceasul al 11-lea ca și pe cel din ceasul întâi. Și pe cel de pe urmă iluiește ca și pe cel din tâi. Și aceluia plătește și aceluia dăruiește și faptele primește și voința cuprinde și lucru cinstește și îndemnare o laudă. Pentru aceasta, intrați toți într-o bucurie a Domnului nostru și cei din tâi și de-al doilea luați plată. Bogații și săraci împreună dănțuiți cei ce v-ați înfrânat și cei leneși, cinstiți ziua aceasta, cei ce ați postit și cei care n-ați postit, veseliți-vă. Masa este plină, ospătați-vă toți, mițelul e mult, nimeni să nu ia să flământ toți, vă îndulciți de ospățul credinței, toți să luați bogăția bunătății, nimeni să nu plângă pentru sărăcie, că s-a arătat bunăția și a de ochi. Nimeni să nu se tânguiască pentru păcate, că iertarea din groapa a răsărit, nimeni să nu se teamă de moarte, că ne-a slobozit pe noi moartea Mântuitorului. Pinsoa cel ce a ținut de dânsa, prădata iadul cel ce s-a pogorât în iad, a amărât-o la pe dânsul gustând trupul lui și acesta mai înainte, văzându-o Isaia, striga, iadul s-a amărât întâmpinându-te pe tine jos. A amărât-o s-a că s-a stricat, amărât-o s-a că s-a băzucurit, amărât-o s-a că s-a omorât, amărât-o s-a că s-a surpat, amărât-o s-a că s-a legat, luat-a trup și de Dumnezeu s-a lovit. Luat-a pământ și s-a întâmpinat cu cel luat-a ce-a văzut și ce-a căzut într-o ce n-a văzut. Unde ți este moarte, boldul? Unde ți este iadul, biruința, sculatul s-a Hristos și-au căzut dracii. Înviata Hristos și se bucură îngerii, înviata Hristos și viața viețuiește, înviata Hristos și niciun mort nu este în groapă. Dar Hristos, sculându-se din morți, începătorul celor adormiți, s-a făcut acele mărirea și slava și închinăciunea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se vine cuvintea și cuvintește aceste păștii, să fie toată Sfântului Dumnezeu și a Fiului și a Sfântului Duh. Se cuvintește așa, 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 așa,
Eu oricum ești cel mai aproape ortodox, mai degeaba. De oricine s-ar fi străduit. Să ajungă mai uite, a? Bună. Eu în te cazul nu. Apoi alții.